Bună dimineața! Bine ați venit! În următoarele 40-50 de minute vom începe o oră de activitate fizică, o oră în aer liber, menită să ne facă să ne simțim mai bine, să conștientizăm importanța alimentației și să ne ajute să avem un tonus mai bun pe tot parcursul zilei. Sâmbătă dimineață, Parcul Cismigiu din București. Vom începe partea de încălzire. O încălzire care va consta într-o alergare ușoară de 5 minute în jurul acestui rond. După asta vom începe încălzirea propriu-zisă și vom face o echipă de câte 2 persoane ca să ne antrenăm mai distractiv și mai energic. Copiii de la Centrul de Zi Sfânta Muceniță Sofia fac încălzirea. Urmează o oră de educație fizică intensă. 1, 2, 3, 4, 5 și invers, vă rog. 1, 2, 3, 4, 5. Și acum, o mișcare completă de sus până jos. 1, 2, 3, 4, 5. Bogdan Preda, antrenor personal, se simte responsabil pentru starea de sănătate a acestor copii. I-a cunoscut înainte de sărbătorile pascale, când, alături de echipa sportnică pe care o antrenează, a decis să meargă la Centrul Sfânta Sofia și să le vorbească celor mici despre importanța alimentației sănătoase. Numele meu este Bogdan Preda, sunt fondator al unui grup de antrenament. Noi ne numim Spornici, de asta suntem și omuleți verzi așa. Ea este soția mea, Ana Maria. Împreună lucrăm și coordonăm oameni și îi ajutăm să slăbească, îi ajutăm să aibă un stil de viață sănătos și în același timp îi ajutăm să-și îndrepte postura. Sunt foarte mulți oameni, din păcate, din ce în ce mai sedentari, și aici nu faceți nici voi excepție. Sunteți copii, vă plac dulciurile, vă plac prăjiturile, vă plac lucrurile făcute în casă. Din păcate, nu în cantități foarte mari. De aici apar și problemele. Din nefericire, țara noastră este fruntașă în ceea ce privește obezitatea infantilă, dar echipa sportnică a hotărât să schimbe statisticile îngrijorătoare. Primul pas, lecție de nutriție la Centrul Sfânta Muceniță Sofia. Câți dintre voi au un stil de viață sănătos? Aici mă refer la fructe, legume. Câți dintre voi au meniuri variate sau meniuri bogate în aceste alimente care să vă ajute să aveți o energie mai bună pe parcursul zilei și să vă feriți de toate aceste lucruri nesănătoase pe care le avem în jurul nostru. Avem dintre voi care mănâncă toți, da? Câte mese ai pe zi? Am 3 mese, am înțeles. Câți dintre voi consumă măcar un fruct pe zi? Bun, bravo, felicitări, bravo. La ora de sănătate au participat și părinții copiilor, pentru că în familie se pun bazele unei vieți sănătoase. Aportul vostru caloric pe zi, aici acum mă refer mai mult la părinți, că ar înțelege mai ușor aceste cifre. Pentru bărbați este undeva la 2000 de calorii și pentru femei undeva la 1500 de calorii. 1500 de calorii pe care voi ar trebui să le grupați în 5 mese. Dar nu vă gândiți la 5 mese copioase cum le-ați mânca. Câți dintre voi servesc micul dejun? dimineața. Exact. Asta înseamnă Vedeți? că treziți, da, la cât? La 7. La 7. Înainte de școală să luați micul dejun, da? Gândiți-vă bine. Ei bine, micul dejun este cea mai importantă masă a zilei. Micul dejun vă oferă energie, aport caloric până la ora prânzului, în așa fel încât voi vă simțiți mai bine, reacționați mai bine, aveți mai multă energie pe parcursul zilei și atunci aveți și un spor mai bun la școală. Foarte puțini oameni mănâncă dimineața și acesta este din păcate un lucru negativ. De aceea vreau să vă încurajez să faceți acest lucru. Micul dejun trebuie să fie cea mai importantă masă a zilei. Echipa sportnică nu a venit cu mâinile goale, ci cu alimente sănătoase, dar și cu reguli ușor de urmat. Mi-am dorit foarte mult să fiți aici și să înțelegeți importanța alimentației, pentru că sportul fără alimentație este zero.
Deci trebuie să știți că alimentația reprezintă 80% din viața dumneavoastră. Toate alimentele pe care vi le-am adus aici sunt slabe caloric, sunt la îndemâna oricăi, nu sunt atât de scumpe și puteți să le preparați în fiecare zi. De aceea, ziua voastră trebuie să fie împărțită în 5 mese. Din nefericire, în România doar 6% din populație face sport. Alimentația, cum le spuneam și lor, reprezintă 80% din viața noastră de zi cu zi. Degeaba facem sport dacă nu ne alimentăm corect. Iar ei, fiind copii, sunt și cei mai vulnerabili. Am încercat să le explic că de la o vârstă fragedă se formează aceste celule grase de care toată viața nu scăpăm dacă nu reușim să menținem sub control kilogramele. Astăzi ne-am adresat în special părinților, pentru că ei sunt cei care îi îndrumă și cei care îi sprijină, de acasă pornește totul, și am încercat să aducem o schimbare în stilul lor de viață. Ei sunt mici, sunt în creștere, au un metabolism bun, au poftă de viață, i-am văzut că sunt energii, sunt entuziasmați și atunci au toate armele necesare pentru a combate lupta cu kilogramele la o vârstă fragedă. Și bineînțeles, dacă încep din copilărie și înțeleg ce înseamnă alimentație sănătoasă, stil de viață sănătos, sport, mișcare, automat și mai târziu, când vor deveni adulți, vor fi foarte conștiincioși și vor mânca și se vor hrăni cu viață și cu sănătate. Vor face mișcare mai multă, se vor hrăni în mod corespunzător și nu vor face acele excese pe care le fac majoritatea oamenilor când sunt adulți. Astfel că era firesc să participăm și la o oră de educație fizică. De fapt, Bogdan și-a propus să facă sport cu cei mici cât mai des posibil. Stai dreaptă, da? Și picioarele depărtate, vă rog, picioarele depărtate. Vârfurile orientate către exterior, da? Bun, bun, mai depărtate. Cum te cheamă? Rafael. Așa, știam eu, Rafael. Bun, piciorușele mai depărtate și acum ne lăsăm, da? 1. Ușor, nu te apleca, ține spatele drept, nu stați așa depărtate, da? Și hai, ne lăsăm. Foarte bine. 1. Bogdan, văd că antrenamentul tău a dat roade, că ei deja au început să se joace în aer liber, adică să facă mișcare. Dacă tot ne bucurăm de o vreme așa frumoasă, de ce să nu și profităm de ea prin activitățile acestea zilnice pe care ar trebui să le facem alături de cei mici? Prin acești copii încercăm să demonstrăm că sportul este o necesitate zilnică. Am încercat astăzi, prin activitățile pe care le-am făcut, să promovăm acest sport și această mișcare ca într-un mediu de lucru și ca într-un joc. După cum ați văzut, am făcut cu ei o alergare ușoară, am făcut jocul de ștafetă, jocul copilăriei noastre. Sunt lucruri pe care ei nu le au, majoritatea dintre ei, pentru că în școli, din păcate, nu se mai predă atât de mult. Și atunci am încercat să îi unesc, să lucrăm ca o echipă, să adopte sportul ca și o abordare plină de energie. Iar rezultatele se văd deja. După ce ai venit tu și le-ai explicat regulile mâncatului sănătos, Rafael a slăbit 7 kg, că aplică regulile. Asta am auzit și eu. Chiar îl felicit pe această cale, și pe el și pe mama lui, pentru că au înțeles stilul acesta de viață. Până la urmă trebuie să pornească din fiecare dintre noi. Totul trebuie să înceapă cu părinții, pentru că ei la Centrul Sfânta Sofia au un mod de viață activ, creativ, am văzut, și asta mă bucură foarte mult. Și atunci și conducerea îi sprijină în acest demers, de a mânca sănătos, de a slăbi, de a se juca cât mai mult. Dăm curs invitației lui Bogdan și Anei. După cum s-a văzut, ei s-au ținut de promisiune, au spus că ne vor scoate în parc, drept pentru care s-a și întâmplat acest lucru minunat. Se pare că vremea ține cu noi, chiar dacă de dimineață erau nori și părea să fie puțin mai răcoare, iată într-o oră cât de cald și ce frumos este afară și ne bucurăm foarte mult să fim împreună cu toți aici.
Centrul de zi pentru copii Sfânta Muceniță Sofia este un așezământ ce funcționează în cadrul sectorului social-filantropic al Arhiepiscopiei Bucureștilor. Zilnic, 35 de copii cu vârste cuprinse între 4 și 16 ani cu posibilități financiare reduse vin la centru, își fac temele, mănâncă și participă la activități educative. Iar de săptămâna trecută, în programul lor a intrat și ora de sănătate.